Vezi? Umbra ta încă dansează pe pereți, murmurând cu ploaia care cade invers. Ah, dar ploaia aceea nu mi-aparține și nici umbra nu e de-a mea. E doar o chirie pentru noaptea care, fără de veste, m-a uitat. Ce ciudat! Cum vorbele plutesc într-un acvariu de aer, unde peștii zboară prin fum și portocalele cresc subteran. Ți-am spus oare de mărul ce l-am mâncat ieri? Era plin de ceasuri și tăcere. Iar timpul, dragul meu, timpul, era doar un condiment pe care nu l-am regăsit în rețetă. Deodată o lumină albastră a invadat scena. Te întreb, unde se termină această piesă de teatru în care actorii sunt umbre, iar decorul se schimbă la fiecare clipire? Pe o stradă abandonată de lume, unde pașii noștri răsună ca ecouri într-o cascadă, uitată, probabil acolo, se termină. Și-am râs. Am râs atât de tare, încât mările s-au retras în scoici și vântul s-a ascuns în buzunarul unui cerșetor. Asta este. Totul e doar o fantasmagorie, un joc între a fi și a nu fi, între a visa și a uita. Pe măsură ce cortina cade, ne întoarcem fiecare la nebunia sa, ușor vindecați, parțial pierduți, murmurând versuri într-o lume care nu se oprește niciodată să asculte.